Ce faci, băi, teuțală? Asta cu făturul. Se vede. Se vede, da. Ați snit apa. Te-ai snit apa, da? Ce râzi, mă? De ce râzi? E prea puternic furtunul. Prea puternic furtunul? Ei, da. Trebuie să uit acolo, că uite ce minge e acolo. Ia aia de acolo. Anul 2012, grădina Chercea. Teia udă grădina. Wow! Wow! Udă căpșunile. Astea sunt toate căsuțele. Astea sunt căpșunile, uite, uite-le. Uite, alea sunt săcoate, uite. Alea sunt. Să luăm mai să iau apșoară. Nu mai pune mâna acolo că ți îngheață mânuțile. Să nu te murdărești pe ăsta că te mănânc, așa merge, e goasă mergi acasă, da? Ia dă-te să-ți speli mamaia puțin. Dă-te. Vezi dacă apeși acolo și pui mâna. Dacă apeși acolo și pui mâna, stopește gigantul. Uelea! Și la doamna Lenuța așa? El școlele duce la vecina. Nu m-a uitat gardul, mă. Am avut discuții. Căpșunele, aoleu! Uite cum le strică pe căpșunele. Astea sunt căspunele. Și alea sunt căpșunele, până acolo. Toată partea asta numai căpșunele. Toată partea. Da. Și aici spune în roșii, pe partea unde nu-i semănat. Ai grijă să nu te murdărești. Uite-te să nu dai pe tine, da? Nu da pe gard, mama, nu da pe gard. Să nu dau pe gard. Nu da, domnule, pe gard. Îmi place să ud gard. Da, e distractiv, așa-i? Distractiv? Ce puternic e. Hai, nu mai uita, nu mai uita. Nu mai uita gardul. Hai, gata cu filmarea. Mai am și treabă. Mai poftiți pe la noi, pe la Chercea. Domnișoara Teodora. Da? Mai vii? Wow! Mai vii, mă, pe aici? Cum se deschide furtunul? Cum se închide, nu cum se deschide. Nu vreau să aflu cum se deschide. Se deschide de acolo, de lângă casă. Are un robinet acolo. Da. O, ce puternic! Gata? Nu! Gata, hai. Nu! Te-am terminat? Nu! Tu poți să mai uzi, dar eu am terminat cu filmarea, da? Da, mă? Hai. Panaram. Hai, gata, da? Da, hai. Gata. Hai, la revedere. Când mai vii pe aici, te mai filmez, da? Hai, gata.